Bă, poți să tai și eu bradul ăsta? Te rog eu. Poți să tai bradul? Poți să tai bradul? Trăsule. Cum vrei să tai cu aia? La cât? La cât? La ce fel de donație tăiem bradul? Băi, brad artificial. La ce fel de donație tăiem bradul? Lasă bradul. Ioane, Pleacă de aici. Du-te amu, femeie, lasă-ne, asta e treabă de bărbați. Bă, la ce donație tăiem bradul? Zi tu. băi, nicio donație morții tăi, că costă și ventilatoarele alea. La mulți ani, ziua ta, 100 de euro? Cât a costat bradul ăla? Andreea, ești de la pază și tu? Avem probleme. Ia-mă la nevoie? Ia-mă la după mine. Ia-mă la Ia-mă la Hai, băiatul ăsta, mă. Bă, nu, vezi că mă apăr. Ai bazucă? Mă apăr. Bă, la 100 de euro, la 100 de euro tăiem bradul. Dai, Hai, câinele. tăiem bradul. S-au donat Nu 300. tai cu aia nimic. S-au donat 300 tai și scoate nimic. bradul. Termină-te morții tăi cu sabia. Ia-mă la după Termină. mine. Ia-mă la după mine. Băi, Termină morții tăi, că te dăm Să vede afară. bradul. Se termină petrecerea, Ioan. Lasă bradul cu aia, că e frumos. Nu-ți place bradul ăsta. De ce ești invidios? De ce ești invidios că nu e ca bradul morții? De ce ești invidios? Ăsta e bradul vieții cu aia. Lasă-l cu aia să trăiască. Dacă vrei... La 100 de euro se taie bradul cu aia. Stai așa, La stai așa. 100 de euro donație Ține, pentru băiatul ține, uite, orfan sau nu ține. știu ce boală are. Taci un pic, taci un pic. Nu, nu mai bun, Ionuț. Nu mai bun, Ionuț. Nu lasă-mi bag. Băga mea ești pula. Nu! Nu! Ion nu! Ion nu! Îl Nu aduc te pe- mai înțelegi cu mine, n-ai înțeles cu aia Ion că- nu! Ionuț nu! Ionuț nu! Bradul ăsta e gata. Bradul ăsta e gata. Băi, 100... A donat cineva 100? Băi, nu donați. Băieți, donați 100. Băi, ia-mă la după mine. Andreea, să aduc pe aia, să-l aduc. Mă doare spatele. Nu lătra nimic cu aia, nu lătra. Aduc pe aia. Ia unul. Am înțeles, nu vreți. Nu vreți să dați pentru băiatul ăsta cu aia. Nu vreți să dați. A venit Butiseacă, pe Butiseacă l-ați chemat pe aia. Melodia asta. Bunița că a venit după muzică, că e melodia lui favoristă. Alex a pus-o. Alex a pus-o. Ah. Nu vreți să donați 100 pentru o cauză nobilă pe aia. Nu vreți.